Ora armatei. Transmitem emisiunea pentru patrie. Ascultați emisiunea Ora Ostașului. Și vă invită să ascultați emisiunea Îți scriu carte din armată. Voci de acasă. Ora armatei. Iar și frig ca niciodată, ca un hoinar pornesc altă dată. Dacă în privința presei scrise avem un decalaj de aproape 200 de ani, fiindcă practic primul ziar românesc apare în 1829, în privința radioului suntem relativ sincroni cu ceea ce se întâmplă în lume. Radioul apare în 1928 și, nu întâmplător, în 1936, un major din Statul Major General își pune problema într-un studiu dacă radioul nu poate fi folosit eficient ca mijloc de propagandă. Era clar pentru cam toată lumea că se apropie războiul și că cumva națiunea trebuie pregătită pentru efortul acesta extraordinar. Carol al II-lea este cel care va înființa o mulțime de organizații premilitare tocmai în acest gând de a pregăti populația pentru război. Tu, în piață altădată, vedeai lei foarte puțin, 1, 2, azi, din mie abia schimbată, numeri restul și suspin, 1, 2. În 1939 se semnează un acord între Statul Major General și Societatea Română de Radiodifuziune. Acest acord se va materializa în 1940 într-o emisiune de radio difuzată la început săptămânal, mai apoi în timpul războiului zilnic. Se numea Ora Ostașului, își va schimba denumirea la sfârșitul războiului în Ora Armatei, în 1945. Ascultați emisiunea Ora Ostașului. Iubiți ostași, armata a fost întotdeauna, din cele mai vechi timpuri și pentru toate națiunile și țările, forța prin care țara respectivă și-a cerut drepturile la viață, luptând pentru ele, sau forța care s-a opus poftelor de cucerire ale dușmanilor țării. Înaintarea câștigă noi poziții. Apărarea inamicului e înfrântă. După 1945, războiul terminându-se, practic această latură mai puțin informativă, mai mult formativă, mai mult de propagandă, mai mult de persoasiune, oarecum dispare, dar e înlocuită destul de repede de un alt tip de orientare ideologică. Mă refer la orientarea ideologică spre vectorii de propagandă comuniști. Transmitem emisiunea pentru patrie. din 1967 până în 1990 am lucrat în această instituție. Aici în radio era totuși o altă atmosferă. Aveam ocazia să abordăm subiecti de mare valoare. Imaginați-vă că am avut șansa să-l înregistrez pe coandă, Ari Coandă.
pe generalul Gheorghe Mihail, care a fost primul șef al Marelui Stat Major al Armatei Române în 1944, numit de rege atunci la 23 august. Enumerarea acestor momente fericite din cariera noastră ar putea continua. Prin anii 80, șurubul a început să strângă și mai tare. Au început în unități verificările de sfârșit de etapă, veritabil examen al eforturilor depuse de militari în perioada ce a trecut de la începutul ciclului de instrucție și al realizărilor dobândite în îndeplinirea sarcinilor încredințate armatei de comandantul suprem, tovarășul Nicolae Ceaușescu. Pe ei nu interesa cât de frumos este un reportaj, un radioreportaj sau o însemnare sau de câte ori se rostea numele lui Ceaușescu. În lumina orientărilor și sarcinilor rezultate din cuvântarea tovarășului Nicolae Ceaușescu la adunarea activului de comandă și de partid de bază din armată. Vă fac o destăinuire acum. Pe noi ne deranja cumplit această politizare excesivă și această nevoie de a-i pomeni numele ăluia mare la fiecare rând, la fiecare șir de sunete. Evenimente din decembrie 1989 le-am petrecut aici în birou cu Lică Pavel. Pe Lică evenimentele îmbacase în așa hal încât început să se plângă. Vine la un moment dat și îmi spune, zice, au început, zice, să transmită, zice, băieții din cabina 31. S-a terminat, zice, cu tiralul. A venit momentul răzbunării, să-i spun așa, momentul 22 decembrie 1989. Bineînțeles că în momentul ăla întâmplă-se orice, eu merg să mă adresez ostașilor, pentru că, așa credeam eu, ostașii n-au cum să nu fie de partea revoluționarilor, a poporului, din mijlocul căruia se ridicaseră și ei. Vă vorbește majorul Pavel Lică, major al Armatei Române. Ostaș român, vă adresez în numele emisiunilor militare rugămintea de a fi alături de popor, dar nu vă dedați la acte de brutalitate, apărați ordinea. Fiți pașnici așa cum au fost și demonstranți aici în București și pretutindeni în țară. Trebuie să fim pașnici în continuare pentru că noi nu vrem violență. Armata română este o armata populară. Aici, la București, armata este cu noi! Armata e cu noi! Armata e cu noi! Mărturisesc că după aceea mi-a fost teamă. De ce? Pentru că văzusem pe un fost securist care răspundea de instituție, era în civil, evident, și care voia să vorbească și el. Bucuria de acum este că, iată, suntem liberi. Este poate singura bucurie. Gestul lui Lică Pavel de a intra pe post alături de colegii săi civili și de a spune acele cuvinte fabuloase, că armata este cu poporul și că așa trebuie, fiindcă așa e normal și așa ar trebui să se întâmple, e un gest care arată solidaritatea echipei din radio în întregul ei. Ora armatei. Ora armatei. Trecut au ani ca nor lungi pe șesuri și niciodată nor să vină iarăși, căci nu mă încântă azi cum mă încântară. Ei, ce-au mai trecut ani. Cred că anii 70-80 a început colaborarea mea cu această minunată emisiune și cu acești minunați oameni. Dacă ar fi să-i nominalizez, mi-e frică că aș nedreptăți pe careva pe care l-aș uita. Era o emisiune care pătrundea în inima și în mintea ascultătorului de radio. Sigur că pe vremea aceea era doar un singur post de radio, postul național de radio, dar era foarte iubită, cred, această emisiune. Am primit de-a lungul anilor nenumărate scrisori care îmi mulțumeau pentru versurile pe care le ascultau la această emisiune. La mulți ani, ora armatei.
Am lucrat din anul 1983, timp de 6 ani, până în 1989, în cinematografia militară, la studioul cinematografic al Armatei. Filme documentare, filme didactice, împreună cu oameni deosebiți, regizori, operatori, redactori. Totuși, către sfârșitul anului 1989, am vrut să fac și altceva. Am simțit că aș dori să încerc munca de radio. Sigur că a fost foarte greu, în primul rând tehnica nu ne-a ajutat prea mult. Cu toate acestea, munca a fost foarte plăcută, am simțit că sunt atras de microfon, de interlocutori și în mod special de oamenii deosebiți care aveau ceva să comunice pentru emisiunea Ora Armatei și pentru ascultătorii noștri care ne urmăreau din ce în ce mai mulți. Doamna Sofia Șincan a fost cea care a fost foarte aproape de noi. Ne-a dat cele mai bune sfaturi, ne-a dat și titlul emisiunii, Ora Armatei, și în felul acesta s-a reînviat o structură a unei emisiuni care funcționase cu același titlu. Trebuie să amintesc că la puțin timp a venit în redacție George Florin Cosma și odată cu el ștacheta emisiunii s-a ridicat foarte sus. El era un om de cultură, un om sensibil la literatură, la artă, la tot ceea ce este frumos. Avea și o voce foarte plăcută. Câtă moarte de om să ți se fure cheile de la casă, când vrei să-ți pui capul pe oasele subțiri ale amintirii, să-ți plece chiriașul la braț cu strada pe care te-ai îndrăgostit de moarte ca de fata morarului cea frumoasă. Un moment important în redacție a fost venirea maiorului Vasile Preda, poet de o noblețe sufletească cu totul și cu totul aparte. Astfel, emisiunile au putut fi un pic mai degajate, fiecare aveam câte o emisiune de o oră la 2 săptămâni și de aici s-a evit posibilitatea de a ieși pe un nou canal, pentru că aveam foarte multe de spus. La microfonul Orei Armatei, colonelul Vasile Preda. Prima informație pe care vă oferim este că în toate unitățile noastre militare s-a dat ordin, în sfârșit, să înflorească toți caișii, zarzării, piersicii, corcodușii, liliecii și alți flăcăi primăvăratici, aranjați după plutoane, batalioane și chiar divizii, sau doar simple santinele izolate, păzind câte o... În februarie 1995 am venit în Radio România. Am fost adus de la Viața Armatei special pentru a realiza o emisiune pentru militarii români aflați în misiune în Angola, la peste 7400 de kilometri. Emisiunea se numea Vești de acasă. Meseria de jurnalist de radio se învață în redacție, se învață lucrând alături de oameni din redacție, făcând emisiuni. Poți să faci școală, poți să mergi la cursuri, dar meseria tot aici se deprinde. Am avut șansa să am dascăli deosebiți. Spre exemplu, mi-aduc aminte cu drag, atunci când am venit în redacție, George Florin Cosma mi-a spus că am o voce ușor metalică și neutră. Și m-a învățat un truc al meseriei, m-a învățat să zâmbesc întotdeauna la microfon. Emisiunile noastre erau ascultate. Prin anii 96-98 ne ascultau cam 3 milioane jumătate de români. Ce-mi doresc acum, la 70 de ani de Ora Armatei? Doresc o emisiune modernă la care să lucrez, o emisiune un pic mai încăpătoare. Cred că 25 de minute, 30 de minute ar fi ideale pentru a spune, pentru a concentra evenimentele politico-militare ale săptămânii, informații din teatrele de operații, corespondențe din țară, din poligoanele de instrucție, reportaje, oameni, fapte despre viața armatei, despre ceea ce se întâmplă
cu oamenii în uniformă. Emisiunea Ora Armatei a transmis de-a lungul anilor cele mai importante evenimente care s-au petrecut în Armata Română, cele mai relevante aspecte ale activității militare. Între acestea s-a numărat, bineînțeles, și zborul cosmic la care am participat în anul 1981. Ora Armatei a reflectat și a mediatizat întotdeauna evenimente care ne-au bucurat. Ne-au bucurat pentru că au fost o mândrie pentru noi și ni s-au transmis corespunzător la momentul potrivit. Bună dimineața, dragii mei, vă spune de Moș Nicolae, locotenent colonelul Radu Bâlbuie. Iată, invitatul surpriză la acestei emisiuni este domnul general major dr. inginer Dumitru Dorin Prunariu. Bine ați venit la Ora Armatei. Mulțumesc, bine v-am găsit. Ora Armatei împlinește 70 de ani. Este o vârstă venerabilă, este o vârstă de înaltă maturitate, este o vârstă care trebuie dusă mai departe. Îi doresc Orei Armatei, realizatorilor ei, tuturor celor de care depinde această emisiune, să o promoveze în continuare, pentru că armata are nevoie de ea și nu numai armata, publicul larg. Bun găsit, vă spune locotenentul Cristian Dumitrașcu, astăzi fără sublocotenent. Am intrat în redacția Orei Armatei la etajul 5 la radio pentru prima dată. Erau cei de atunci, Vasile Preda, Eugen Pelin, Alexandru Leaua, care m-a și descoperit, să zicem. Chiar a folosit o figură de stil Alexandru Leu atunci, mi-a spus, uite, îți place, asta e atmosfera de aici, zice, aici poți să-ți faci armata în blugi. Sigur, dincolo de această figură de stil, am descoperit faptul că era un spirit chiar mai liber decât în alte locuri civile, de prin preajmă de la radio sau de la televiziune, din presa scrisă. Cei de la Ora Armatei, mereu când au mers în mediul cazon, în mediul militar, au știut să descopere și lucrurile ascunse dincolo de uniforma militară. Tocmai prin aceasta ei au reușit să se desprindă cumva de grup și să facă acele emisiuni de autor, să le spunem, în multe cazuri. Când făcea Leaua era într-un fel, când făcea Vasile Preda era foarte, foarte bine lucrată și cu tenta aceea poetică, pentru că a fost un poet foarte, foarte mare. Și, evident, când venea muzicianul, era și ea într-un fel dusă către muzică, către zona asta mai modernă. Sigur, erau și diferențe mici de vârstă între noi. Întâmplător, asta a scăzut bine, alegându-mă printre cei care vor vorbi despre radio militar sau cu trimitere, cu destinație militară. Pentru că eu am fost timp de 5 ani consilierul general al radiodifuziunii, care are o redacție militară de o excelentă calitate. Când spun excelentă calitate, nu glumesc, pentru că știu despre ce vorbesc. Îmi pare foarte, foarte bine și sunt sincer emoționat că pot să vorbesc despre a 70-a aniversare a unei emisiuni care, în ciuda titlului ei, care poate înspăimânta pe cei convinși de civilie, a fost o emisiune și este o emisiune foarte frumoasă și foarte interesantă. E vorba de Ora Armatei. Radio militar este extrem de important, pentru că radio, în pofida a ceea ce se poate crede astăzi în aproape un secol, nu e un secol de civilizația imaginei, se poate crede că radioul e căzut un pic în desuetudine, că nu se ascultă, că se ascultă mai mult decât oricând. Au fost o mulțime de realizatori interesanți la această Ora Armatei, care consider că ar fi putut face față oricărei emisiuni din radio,
se sărbătoresc 70 de ani. Pentru această sărbătorire de 70 de ani, eu le urez tuturor celor care alimentează cu sufletul, cu respirația, cu gândul și cu cuvântul aceste herțiene militare, să le spunem, le urez cele mai minunate întâmplări posibile și chiar imposibile. La mulți ani! Pentru ei, pentru ascultătorii Orei Armatei, nu mai mă ridic în poziție de drept, dar ar trebui, îi salut și le doresc 70, încă 70 cel puțin, dacă nu cumva peste 70 de ani vom găsi o Românie complet civilă și într-un fel mai dezordonată. Pentru Societatea Română de Radiodifuziune, colaborarea cu Ministerul Apărării Naționale de-a lungul timpului în vederea realizării emisiunii Ora Armatei a fost una de succes. Reprezintă pentru noi una dintre cele mai vechi colaborări, în cadrul căreia considerăm că atât Ministerul Apărării cât și Radio România și-au îndeplinit misiunea de a informa corect și ascultătorii asupra unei componente esențiale în ceea ce privește existența unui stat modern. Este vorba de componenta militară. Credem că prin toate emisiunile pe care le-am difuzat la Radio România am contribuit nu doar la informarea corectă a opiniei publice, ci în egală măsură la menținerea conștiinței și identității naționale, lucru de care avem nevoie. Mai este un lucru important pe care îl facem împreună cu colegii de la Ora Armatei, și anume datoria de a nu lăsa ca istoria să fie uitată. Împreună trebuie să învățăm să comemorăm pentru generațiile viitoare eroii naționali, eroii pe care îi recunoaștem, povești neștiute ale unor vârstnici care sunt încă printre noi în viață și care, odată cu trecerea timpului, vor dispărea, povești de luptă, povești de vitejie, care ne fac viața mai frumoasă și care ne amintesc întotdeauna că atunci când privim spre viitor, avem un trecut pe care trebuie să-l respectăm. Acest trecut a fost construit în ultimii 70 de ani împreună cu colegii noștri de la Ora Armatei, cărora se cuvine să le mulțumesc pentru seriozitatea, pentru profesionalismul, deschiderea și, de ce nu, pentru maniera profesionistă cu care au abordat toate provocările care au trebuit să fie rezolvate de-a lungul timpului de Radio România. Acești 70 de ani, indiferent dacă sunt mulți sau puțini, înseamnă foarte mult pentru cei care sunt acum în redacție, fiindcă sunt în spate deja legende, sunt în spate deja voci celebre, sunt deja invitați de marcă ai Orei Armatei. Ora Armatei și produsele redacției deja reprezintă branduri distincte și aceasta e o chestie care obligă foarte mult. Sunt convins că peste 5 ani, la 75 de ani și peste 30 de ani, la 100 de ani, cei care vor vedea aceste secvențe vor aminti despre cei care sunt acum la Ora Armatei cu aceeași bucurie cu care eu am amintit pe cei care nu mai sunt astăzi alături de noi.